Cazul Ștefan cel Mare și Sfânt, și pe alții înaintași bine, credincioși și tituri de Sfinte Lăcașuri, să-i pomenească Domnul Dumnezeu în împărăția sa. Pe toți ce-am dormiți din neamurile noastre strămoși, moși, părinți, fraților, fi sau fiice, soți, ori, soții, și pe toți cei dintr-o cu noi, pe fiecare după al său nume, să-i pomenească Domnul Dumnezeu în împărăția sa. Și pe voi, pe toți, drept maritorilor creștini, prezenți la această sfântă și dumnezeiască liturghie, pe fiecare după numele Său, să vă pomenească Domnul Dumnezeu în împărăția Sa totdeauna, acum și pururea și în veci.